din gură de copilul meu, te calc în Dar picioare. de ce, dumneata, ce te-ai bătut joc de mine? Dumneata, ce te-ai bătut joc de mine? Am avut treabă cu copiii tăi, mă. Am avut treabă cu copiii tăi. Domnul executor, de ce nu vă vedeți de treabă? Te scot afară, gunoiule. Dar de ce? Cum îți permiți de copilul meu? De mine îmi De ce pot m-ai vorbi. împins? De ce m-ai împins? Mă, De ce m-ai împins? cum îți permiți? Nu vi rușine. Nu vi rușine. Hai, Dar nu vi rușine. Nu, Ce nu, plătesc? Eu am venit să plătesc. atunci stați din gură. Nu te... Ești obraznic. Nu s-o braț. Ba, ești, miroși a băutură. Miroși a băutură. Nu, sună să vie să-mi pună fiola, că eu am condus, eu nu beau de 2 ani nimic. Da, poate ai băut aseară, miroși a De băutură. miros a băutură. Da. Bun. Sunați poliția să vie să-mi pune fiola. Eu Da. de 2 ani n-am Gata, băut. gata, de 2 gura, ani, că avem de de 2 lucru. ani n-am băut Avem nimic. de lucru. Deci eu nu Treaba pun ta. alcool în Pe mine gură. nu mă interesează. Și de ce a zis că am băut? Pentru că miroși. Eu miros a băutură. Nu vi rușine da. un pic. Nu, Așa. mi rușine, pentru că puți. Nu stați să anunțe o poliție să vină în cost să pună fiola. Na, așa, dă-le acolo. Da. Să vină să pună Poate fiola. spune și la că pe gură că vorbesc cu omul. Hai, gata. Da. Dar de ce să mă scoți? Eu nu să plătesc. S-a Nu, scris suma. da, nu? atunci. Mă lăsați? Avem de lucru. Mă lăsați să plătesc. Dar de ce? Ce v-am făcut? Ce v-am făcut? Să Mă mă... deranjez, avem de lucru, fetele astea Da. au de lucru. Eu le Păi au de lucru plătesc. Nu, taci. Eu trebuie să plătesc. Gata, taci. Nu spună că... Ba, taci. Dar Eu ce să îți tac? spun. Dar de ce să tac? Pentru că ne deranjez, avem de Păi nu lucru. deranjez pe Ba, nimeni. da. Eu Pe nu noi. deranjez pe nimeni. Pe tot. Eu am venit să plătesc. Pentru un obișnuit, că așa vrea să vă dea. Da, Nu, da. înseamnă vă Atunci dea. gata, tăceți. Eu am venit să plătesc, nu să sară la mine. Atunci dacă vrei să plătești, taci, să poată să scrie chitanță. Dar de ce au încercat să sară la mine? Da, Ce? că De vorbim ce? de copilul meu. E, și dumneavoastră De copilul meu. dumneavoastră nu v-ați bătut joc Ți-am de spus copiii ceva? mei. Nu? Ți-am spus eu De ceva? copiii mei nu v-ați bătut joc, Ți-am nu? spus eu ceva de copiii tăi? Păi eu am zis... Ți-am spus ceva de copiii tăi? Păi nu că v-ați bătut joc de ei. Eu nu mi-am bătut joc de Ba, ei. Eu trebuie să te ba, judeci. Eu având, n-am având în nicio vedere mintă. ce calcule a făcut aiurea cu Nu am făcut 45 de niciun milioane în calcul. plus. Nu am făcut niciun calcul. Cum n-ați făcut un calcul? Prima dată cu și cât ați calculat în plus? Mă, Ce omule, mă calculat? lași? Dar cine eu calculat? Eu am calculat... Să trebuie să lucrezi. Eu am O calculat plătești sau tu? dumneavoastră? O plătești tu? Păi eu plătesc. Nu, acum, nu, să aia facă nu-s chitanța. banii mei. Să facă chitanța și... Aia nu-s banii mei. Așa că lasă Păi că ziceți că n-ați calculat... Păi dacă vine unul ca tine și vorbește într-una, normal că greșești. Aveți sentința de la boțul Mugure că ați calculat cu 45 de milioane în plus. De ce ziceți că n-ați calculat? Păi dacă vine unul ca tine și bate într-una din gură, cum e? E, și eu v-am deranjat atunci când ați calculat cu 45 da. de milioane în plus. Păi nu. Nu. Deci banii aia cui erau? Acum eu trebuie. Sigur, trebuie să-i Uite dau la... banii, eu schitanți, peste tot. E, și cui aia 45 de milioane în plus, nu? Să nu vă gândiți că mă opresc aici. Oprească că nu vrei dumneata. Deci nu mă opresc. Eu că m-am nu... făcut executor, nu judecător. Trebuie să te judeci cum trebuie, să trebuie să te Sau iau un judecătorii mai cu capul pe umeri. Nu, De asta n-am eu spus ce să vă să fac? faceți. Nu-i vina mea. Și îmi Banii. treci un proces verbal. Nu banii. Da, Deci, pe chitanță. vă dau pe chitanță și ne intră un proces verbal că am achitat toate sumele și astfel mi se ridice sechestrul de bunuri. De unde știu eu? M-am dat în dosar? M-ai lăsat să mă uit? Că ce unde știu eu că e achitată? Păi dacă o să-ți dau una, gata mai de plătit. Nu, păi și să văd. Deci eu calculat, Banii atâta ăsta- mai... Uite unde-s banii, Da. uite unde e chitanța. Ai achitat deocamdată, Deci ceva, eu- nu ai achitat nimic. Eu nu mă duc de aici până nu-mi plătiți, până nu-mi dați... Eu nu-ți dau chitanța până nu... Dar nu plătești. trebuie chitanța, dar mi-e Nu, întreg un atunci- proces verbal că am achitat toate Nu sumele. capeți nimic până nu pui banii jos. Dați-i contul de consemnări și să dați afară. Afară, acum. Acum ești afară. Nu ies, deci eu Acum trebuie... ești afară, am zis. Nu ies, eu trebuie să-mi dai chitanța să vă plătesc. Acum ești afară. Eu am bani aici. Dacă taci din gură, Dar îți ce dă să chitanța fac? acum. Dacă nu ești afară. Ești afară. Domnul executor, Ești mai ce afară. v-am făcut să mă scoateți afară? Ești afară. Am venit să plătesc. Ești afară, am zis. Eu trebuie să plătesc, să Plătești în contul ăsta și o să ți se comunice documentele acasă. Dacă Eu ești trebuie să afară. plătesc, mi-au făcut chitanța, trebuie să plătesc acum. Deci eu nu ies de Nu, aici până nu atunci... plătesc. Da, taci atunci. banii. Păi da, eu am zis să Taci, plătesc. am zis. Păi ce să tac? Eu n-am chestia. Măi, ne întâlnim. Uite-te la mine. Ai grijă că ne întâlnim după ce terminăm treaba asta. Eu atât Ce dacă ne întâlnim? O să Ce- rest tu. Dar cu ce ne întâlnim? Cum, mă,